Din episodul de astăzi. Dacă nu începem la timp, nu mai începem. Da. Știi? Și întrebarea e, ce o să regreți mai târziu? Avem tendința asta de a asocia disciplina cu ceva negativ din școală. Toată lumea o vede ca trebuie. Pot să mă gândesc eu la toate variantele posibile care s-ar putea întâmpla și o să se întâmple altele. Pentru alea nu o să fii pregătit. Ați ajuns la Decode Yourself în fiecare luni cu Alexa și Andreea. Observ în ultimul timp că avem o problemă generală legată de motivație și faptul că lumea zice că nu-și mai găsește motivația și că nu știe cum să fie motivat. Și am stat să mă gândesc, pentru că și eu săptămâna asta am avut o perioadă mai low și chiar am stat să mă fac un pic reflexie cu mine ce se întâmplă și de ce chiar simt chestia asta de demotivare constantă. Și mi-am dat seama că nu suntem conștienți că sunt două tipuri de motivație și atâta timp când nu ne dăm seama ce tip de motivație avem, nici nu putem să ajungem în punctul respectiv. Și vreau să vorbesc un pic despre cele două tipuri de motivație, cât să le dezbatem pe larg, despre motivația extrinsecă și motivația intrinsecă. Și motivația extrinsecă este tot ceea ce te motivează din exterior. Adică banii sau premiile sau lucrurile materiale, cumva, care îți aduc satisfacția și pe tine te motivează să ai din ce în ce mai multe lucruri materiale. Și de aici plecând am stat să mă gândesc, ok, dar la un moment dat lucrurile materiale nu o să poată să apară la fel de repede cum îți dorești tu. Nu știu, creșterea salariului s-ar putea să nu fie la fel de rapidă cum ți-o imaginezi tu. Mm-hmm. Sau câștigarea unui concurs nu o să fie așa cum ți-ai imaginat tu doar pentru că ai crezut că ești motivat. Da. Și atunci motivația dispare. Și la fel este și cu motivația intrinsecă. Pentru că motivația intrinsecă într-adevăr vine din interior și are legătură cu împlinirea ta sufletească și cu satisfacția pe care ți-o dă lucru pe care vrei să-l faci. Și cuvintele de laudă, aici intră și cuvintele de laudă, pentru că prin cuvintele de laudă simți că tot ceea ce ai făcut e bine și îți creează o emoție care vine din interior, doar că și acolo nu suntem conștienți că dacă la un moment dat nu o să mai auzim cuvintele alea de laudă, nu mai suntem motivați. Și atunci motivația noastră se bazează mereu pe altcineva. Corect. Mie mi se pare că cuvintele de laudă au legătură cu motivația extrinsecă. Pentru că aștepți validare din exterior. De cele mai multe ori, oamenii pe care îi susținem n-au nevoie de susținerea noastră. Uh-huh. Ăștia sunt oamenii care sunt atât de siguri pe ei că nu așteaptă validarea ta, nu așteaptă susținerea ta, nu așteaptă să vadă o reacție din partea ta pentru că ei știu care le e drumul. În același timp, problema motivației aduce și procrastinarea în joc, pentru că dacă ne bazăm doar pe motivație, motivația e o emoție, e un feeling. Feeling-ul nu te mișcă, disciplina te mișcă, pașii pe care iai te mișcă și în același timp, de fiecare dată când e extrinsecă motivația și modul în care tu te raportezi la goal-ul respectiv sau la targetul respectiv diferă, pentru că poți să-ți pierzi mult mai ușor motivația să faci lucruri când nu vezi rezultate. Mm-hmm. S-a făcut și un studiu în 2013, e un raport scris de Klingsig, care spune că procrastinarea este redusă atunci când motivația este intrinsecă. Pentru că știm în interiorul nostru ce vrem și nu așteptăm să vedem rezultatul, cât suntem in love with the process. Mm-hmm. Și aici aș vrea să ating 3 aspecte. Faptul că avem procrastinarea, care e lipsa motivației, cumva, este disciplina, care e ceea ce susține motivația și în același timp avem procrastinarea și disciplina care sunt în raport de excludere una cu alta. Pentru că în momentul în care procrastinezi, e clar că îți lipsește disciplina. Corect. Și pe lângă asta, de cele mai multe ori avem tendința de a cataloga oamenii cei mai disciplinați ca având noroc. Nu zic că nu contează norocul, dar pentru că ei o fac să pară că e atât de ușor, uităm că de fapt norocul favorizează pe cel pregătit. Și disciplina asta face. Te împinge să te pregătești, te împinge să fii acolo unde se deschide ușa, pregătit să
calci pe ușa respectivă. Și pe lângă toate astea, acum mai nou este și ideea asta de manifestare. Ce părere ai despre ideea de manifestare? Mi se pare că ne legăm atât de tare de ideea de a manifesta și atât. Adică nu o ducem și mai departe. Nu poți doar să manifestezi. Nu poți să stai să te gândești și să-ți dorești foarte mult un lucru fără să faci pașii necesari spre lucrul respectiv. Nu pot să vizualizez unde îmi doresc să fiu, dar să rămân pe canapea și să vizualizez. Trebuie să mă ridic de pe canapeaua aia și să pun pași. Corect. Zi de zi, cât să pot să ajung la imaginea pe care eu mi-am creat-o. Dar mi se pare că mai nou luăm manifestarea ca proces. Când de fapt manifestarea nu sunt pașii pe care i-ai de făcut. Manifestarea e credința care te duce să faci pașii ăia, pentru că ai atât de mare încredere și vrei să întruchipezi frecvența la care vrei să trăiești, că asta, noi manifestăm emoții, da? Îmi doresc să fiu într-o situație în care să simt iubire, în care să simt iluminare și ne dorim emoția aia atât de tare, dar nu ne dăm seama că 90% din această dorință, ca să ajungem acolo, este munca noastră cu noi înșine. Și avem senzația că poți să te rogi sau poți să manifesti ceva pentru care nu te pregătești, ceea ce e complet eronat. Da, așa e. Așa e, pentru că, și uite, aici mai e un punct. Mi se pare că la nivel general este mult mai ușor să-ți arunci responsabilitatea pe alții, responsabilitatea faptului că tu nu începi, responsabilitatea faptului că tu nu faci pașii necesari, că nu iei acțiune, e vina altora. Și nu e vina altora. Este strict vina ta. Dacă vrei să faci ceva, trebuie să te apuci să faci. Indiferent că primul lucru pe care trebuie să-l pui în aplicare este să-ți rezolvi problemele pe care le-ai avut până atunci. Da, pentru că nu, poate e dintr-o lipsă de dorință destul de mare cât să facem ceva, dar în același timp se leagă foarte mult de procrastinare. Că procrastinarea la baza ei are 4 pași. Întâi amâni începutul, ceea ce e deja o problemă, că pleci cu frâna de mână trasă. După vine vina, că n-ai început când trebuie și suntem foarte stricți cu toate deadline-urile pe care le avem și după vine valul ăla care ne sufocă pentru că n-am făcut lucrurile la timpul lor. Odată ce nu facem lucrurile la timpul lor, orice goal pe care îl avem sau țel este o promisiune cu noi și atunci dintr-o dată îți pierzi respectul de sine pentru că nu ți-ai ținut promisiunile față de tine și după ce ai trecut prin acești 3 pași, vine momentul în care stai să justific cumva lipsa acțiunilor mele ca să nu mă simt prost. Pentru că așa s-ar putea, unul la mână să simt că nu merit câștigurile odată ce le am și 2 la mână în cazul în care nu câștig, măcar să nu simt vină. Da, și sincer să fiu, nu mi se pare că ăla este scopul. Nu mi se pare că este scopul final. Și ai mai zis un lucru la care am rămas efectiv blocată. Dacă nu începem la timp, nu mai începem. Da. Știi? Și întrebarea e ce o să regreți mai târziu? O să regreți mai târziu faptul că n-ai început la timp sau o să regreți că n-ai început deloc? Pentru că la un anumit punct în viață o să regreți. Da. Dacă e ceva care chiar trebuie să fie pentru tine. Pentru că altfel sunt multe lucruri pe care avem tendința să le începem. De exemplu, văd foarte mulți oameni în jur și am fost și eu în punctul respectiv care scuză lipsa acțiunii, deci în același timp motivează procrastinarea prin ideea că vreau să fac din toate. Și atunci când vrei să faci din toate, nu știi ce să începi și dintr-o dată nu mai începi nimic. Avem, și eu am fost în punctul ăla, suntem învățați sau pur și simplu, poate nu învățați, dar am preluat chestia asta de la școală, că trebuie să fii bun la toate materiile și când creștem trebuie să facem câte un pic din fiecare. Și atâta timp cât energia ta este dispersată în mai multe activități, niciodată nu o să poți să dai 100% din ce ai tu în toate. E clar că voi da împărțit. Și atunci nu poți să zici că ești 100% focusat pe o anumită arie din viața ta, dacă tu vrei să faci și X, și Y, și Z. Și de cele mai multe ori când vrei să faci ceva din toate, are legătură cu motivația extrinsecă. Pentru că într-unul dintre domeniile respective,
tu sigur cauți validare. Mhm. Pentru că noi știm în interiorul nostru care este focusul nostru, ce ne dorim să facem. În momentul în care nu suntem focusați pe ceva și vrem să facem din toate, e de fapt avem senzația că ne cunoaștem atât de bine și că vrem atât de multe, când de fapt nu ne cunoaștem destul. Mhm. Și asta ajunge și în punctul în care nu vrem să prioritizăm. Pentru că dacă le facem pe toate, avem o scuză că n-a ieșit nimic excelent, pe când dacă începi să prioritizezi și să reduci din ele, s-ar putea activitatea ta să fie încă mediocră. Și ca să nu trebuiască să te lupți cu mediocritatea rezultatelor tale, preferi să rămâi blocat în mai multe activități. Pentru că e ușor să îmbunătățești mediocritatea, dar nu poți să îmbunătățești ceva ce e excelent deja. Mhm. E foarte bine punctat, pentru că dacă stai să te gândești la nivel general, suntem foarte mulți care facem lucrul ăsta. Da. Suntem foarte mulți care ne băgăm în multe activități doar de dragul de ori a ști mai multe din fiecare, dar nu ești expert în ceva. Da. Nu vrei să devii cea mai bună versiune a ta într-un singur lucru. Și aici, dacă tot am vorbit despre asta, stau să mă gândesc un pic, ok, am vorbit de motivație și cum vedem motivația și am vorbit și despre partea de procrastinare. Întrebarea e, de fapt și de drept, ce e disciplina? Păi înainte să vorbim de disciplină, ca să vedem și care e necesarul disciplinei, hai să vorbim un pic despre paralizie așteptării motivației. Că de fapt asta e problema. Mhm. Disciplina apare pentru că motivația nu este consecventă. Nu ai cum să o susții. Și motivația vine din sistemul nostru de credințe. Cu cât îndeplinăm mai multe promisiuni noi față de noi, cu atât o să avem mai mult încredere în capacitățile noastre. S-ar putea să aibă legătură și cu ce auzi în mediul exterior. Că dacă ai un mediu toxic în care toată lumea te denigrează și te face să te simți înjosit sau lipsit de putere, o să ai o părere proastă despre tine și oricum motivația de care tu ai nevoie e pentru lucruri mici. Dar și atunci, ca să construiești ceva pe motivație, ai nevoie de motivație. Mhm. Doar că e o preconcepție faptul că pentru a fi capabil să începem ceva sau să terminăm o călătorie, un proces, trebuie să fim motivați. Mhm. Și de cele mai multe ori nu este adevărat, pentru că motivația o să vină și o să te lase în funcție de etapele pe care le ai, în funcție de problemele de sănătate, că iarăși corpul reglează cum ne simțim, Mhm. în funcție de mediul în care ești, în mediile potrivite o să te simți motivat de oamenii care sunt în jurul tău, pentru că vezi mai mult și vrei mai mult. Dar dacă ești într-un mediu în care lumea e foarte delăsătoare, trebuie să reușești să-ți menții motivația și cu oamenii care au senzația că tot ce e în jurul lor e de ajuns. Și problema cea mai mare este că de cele mai multe ori ne așteptăm ca totul să fie ușor și asta face lucrurile să fie și mai grele atunci când începem. Mhm. Pentru Da. că vrem rezultate rapide. Și aici vine, de fapt, disciplina. Pentru că trebuie să fim capabili să menținem efortul și în perioadele în care motivația lipsește. Să avem același impuls, să avem aceeași efort, același impact zilnic în muncă. Ce ți se pare că e disciplina? Sau, de fapt, nici măcar ce este, dar ce tactici folosești tu ca să construiești disciplina? Pentru că avem tendința asta de a asocia disciplina cu ceva negativ din școală. Mhm. Toată lumea o vede ca trebuie. Fix Da. asta vorbeam mai devreme despre cum nu trebuie, de fapt, să faci nimic. Alegem să facem. Aleg să fiu disciplinat. Nu trebuie să fiu disciplinat. În funcție de viața pe care vrei să o ai, alegi să faci anumite lucruri. Și atunci nu trebuie să fii disciplinat. Dar alegi. Și o să pun foarte, foarte mult accent pe acest aleg, decid, pentru că este o oportunitate pe care tu vrei să o iei. Mhm. Nu te pune nimeni. Și întrebarea mea aici era, care este o tactică a ta, de exemplu, pentru a fi disciplinată? Înainte de tactică, hai să zicem cum văd eu disciplina, așa foarte scurt, legat de aleg. Aleg. Aleg să cred că disciplina este o activitate zilnică și permanentă pe care aleg să o fac. Da. Legat de tactici, cred că
Deci prima la care mă gândesc când îmi vine cap și nu este neapărat o tactică, este un lucru pe care l-am, sau putem să o numim și tactică, e ceva ce am auzit acum câteva luni și mi s-a părut extraordinar de adevărat ca și structură, este plan. Trebuie să-ți faci un plan. Acțiune, rezultate. Și mi se pare că tot acest proces te poate ajuta pe tine să fii disciplinat. Totul pleacă într-adevăr de la un vis. Și aici e clar că nu poți să pui nimic în plan dacă nu ai o viziune, dacă nu ai un vis, dacă nu vrei să faci ceva. Doar că visul ăla îl împarți în activități. Acțiune. Cum ajung eu din ce am vizualizat să devină realitate. Și de la acțiune vor veni și rezultatele. Ceea ce e important aici este că acest ciclu se întâmplă de fiecare dată din nou și din nou. Și trebuie să creezi o rutină pe baza lui până la urmă. Pentru că altfel, unul la mână obosești pentru că nu ești obișnuit și doi la mână nu e parte din tine și adică automat nu o să-ți aducă satisfacție dacă simți că trebuie să depui un efort imens să faci asta. Și ne întoarcem la trebuie. Dar ce voiam să zic aici la acțiune și că acțiunea de fapt e cea mai importantă între plan și rezultat. Da. Acțiunea se leagă de rutină. Și aici vine întrebarea pe care cred că toți ar trebui să ne o punem. Rutina pe care o am este o investiție sau este o pierdere de timp? Pentru că timpul este o valută importantă. Și e foarte important să ne verificăm rutina, să avem o rutină care este în aliniere cu visul nostru, cu ceea ce vrem noi să ajungem, pe mai multe planuri dacă se poate, și să urmăm ritmul ăsta, pentru că de cele mai multe ori putem să ne schimbăm rutina dacă vrem. Durează 23 de zile să creăm un ritm biofizic, 33 de zile să creăm un bioritm emoțional și 33 de zile să creăm un bioritm intelectual. Deci putem să formăm acest habit. Pe mine, de exemplu, ce m-a ajutat a fost să încep să-mi urmăresc obiceiurile, pentru că sunt foarte multe lucruri care nu mi-au venit deloc natural și pe care încă pe parcursul zilei trebuie să mă oprești și să zic astăzi n-am meditat. Astăzi nu m-am dus la sală. Pentru că altfel e atât de în mine să nu le fac că nu-mi dau seama dacă le fac sau nu. Dar ai observat că odată ce te-ai obișnuit cu anumite părți dintr-o rutină, când nu o faci, duci lipsa lor? Da. Am avut momentele, cel puțin în perioada a doua din al doilea semestru, să zic așa, din anul trecut, când nu m-am dus la sală din tot felul de probleme de sănătate și corpul meu simțea să se ducă, pentru că era atât de obișnuit să se ducă de 3-4 ori pe săptămână la sală, că îmi lipsea activitatea, îmi lipsea mișcarea, îmi lipseau greutățile, îmi lipsea... Efectiv, simțeam din cap până în picioare, lipsea obiceiului respectiv. Da, uite, aici disciplina, de fapt și de drept, este și o luptă între minte și corp. Da. De care trebuie să fim foarte conștienți, pentru că mintea, până să o înveți să o resetezi, va funcționa pe ceea ce a fost obișnuită până atunci. Și dacă tu vrei să schimbi, uite, în cazul nostru, vrem să ne schimbăm rutina la 24 de ani, nu o să se întâmple de pe o zi pe alta, nu o să fie ușor, pentru că 24 de ani am fost obișnuite să gândim altfel. Da. Și atunci trebuie să tragem de noi. De fiecare dată, ok, vezi că ai deviat de la drum. Da. Întoarce-te. Asta am făcut și eu într-o perioadă anul trecut. Anul ăsta am văzut că funcționez mai bine, de exemplu, cu accountability partner, să-i numesc eu. Pur și simplu stabilesc cu cineva că fac anumite lucruri. De exemplu, cu tine am stabilit că vreau să ies la condus, știi? Și știu că you will check me să mă duc la condus, mă împingi. Ai fost la condus săptămâna asta, hai să mergem. Și așa am pe mai multe domenii, pe nutriție, pe planuri personale, cu fiecare persoană altceva, cât să mă asigur că vine cineva la mine și mă întreabă, ok, ești responsabilă pentru alegerile pe care le faci sau le faci așa de capul tău? Și pentru mine funcționează. Dar anul trecut, de exemplu, cu sala, de fapt în ultimii 3 ani, că și la mine a fost un obicei să mă trezesc la 5 să mă duc la sală, în contextul în care aveam 2 joburi și facultate seara, era foarte mult. Și ca să pot să mă obișnuiesc, mi-am făcut ca un calendar și în fiecare zi aveam Minte și Alexa.
Și dacă mă trezeam să mă duc, era unul Alexa, dacă nu mă trezeam pentru că aveam vreo scuză în cap, era unul minte și mă asiguram de fiecare dată că am mai multe puncte decât mintea mea. Și a funcționat fantastic. Asta fac acum, nu le scriu, într-adevăr nu le scriu, dar și eu am în ultimele câteva săptămâni, nu-mi vine să mă trezesc dimineața să mă duc la sală. Și închid alarma și după următoarea alarmă am o Andreea în cap care țipă la mine. Andreea, ridică-te! Acum! Știi? Și sunt, ok, gata, ne-am ridicat. Am ridicat și plecăm. Dar tot așa e... Pentru că mereu o să ajungi, ba să te simți prea obosit. Ba să ai, cum ai zis și tu, o problemă de sănătate. O să-ți apară anumite piedici, hai să le zicem piedici, care te vor împinge de la spate să-ți ieși din rutină sau să nu te ții de rutina ta. Și ăla e cel mai important punct în care tu ar trebui să te ții de rutina ta. Corect. Da, și asta, ca să leg de motivație, disciplina creează respectul de sine de care tu ai nevoie ca să devii motivat. Așa mi se pare mie că se leagă între ele. Și că ai zis despre faptul că trebuie să te obișnuiești cu aceste blocaje pe care le ai. Am senzația că de fiecare dată zicem, când o să se termine X, o să mă apuc de. Și nu ne dăm seama că niciodată nu o să se termine. Adică dacă aștepți să se termine o etapă ca să poți să faci altceva, nu ceva care ține de rutina ta, de fapt. Că dacă e un proiect și vrei să termini proiectul respectiv ca să te apuci de alt proiect, este complet în regulă. Focusul tău chiar trebuie să fie 100% pe un singur lucru, da? Dar când e vorba de ceva care e parte din rutina ta, care e parte din corpul tău, vrei să gândești într-un fel, vrei să te obișnuiești să spui lucrurile, vrei să începi să meditezi, vrei să începi să te rogi, nu ai cum să spui încep după ce termin X sau Y. E ca și cum ai spune, da, după ce mă las de jobul ăsta, o să încep să mă spăl pe dinți. Adică atât de simplu e. Trebuie să găsești un lucru care este atât de mic și pe care pur și simplu trebuie să te obișnuiești, să-l adaugi în rutina ta. Și aici vine partea de a începe înainte să fii pregătit. Da, adevărul e că chiar stai să te întrebi și noi ne-am pus întrebarea asta la un moment dat. Cum începem? Pentru că nu ne simțim pregătiți și am ajuns la concluzia că nu o să fim niciodată pregătiți. Nu o să fim niciodată 100% pregătit. Nu o să trebuiască să ai 7000 de pași înainte pe care să-i știi ca să poți să fii pregătit. Pentru că așa nu o să fii pregătit niciodată. Plus că, și aici mai e o chestie și o zic din exemplu personal. Și eu trebuia să am anumiți pași înainte. Și am stat după să mă gândesc și în practică de câteva ori, pot să mă gândesc eu la toate variantele posibile care s-ar putea întâmpla și o să se întâmple altele. Exact. Pentru alea nu o să fii pregătit. Și faptul că tu vrei să deții atât de mult controlul și să știi atât de multe la început și o să-ți apară ceva într-o anumită perioadă de timp la care tu nu ai fost pregătit, o să te lovească de 2 ori mai tare decât dacă doar ai fi început. Corect. Mi se pare mai important să știi doar următorul pas. Pentru că, oricum, și dacă știi toți ceilalți pași, unul la mână, da, se poate să nu iasă nimic pentru că sunt variabile pe care nu le-ai luat în calcul, dar s-ar putea, până ajungi tu, de fapt, să implementezi planul, nici măcar primul pas să nu mai fie valabil. Atât de repede se mișcă lumea și se dezvoltă informația. La fel a fost și la noi. Am venit cu o idee de business, am stat să tragem atât de mult de ea și să o întoarcem și să o reformulăm cât să fie budget-friendly și să poată fi implementată și am luat în calcul atât de multe păreri și perspective și până în punctul în care noi acum 2 ani vorbeam de restituirea celor 50 de bani pe sticlă și ne gândeam la ceva imposibil, așa că am calculat business-ul fără această lege implementată. 2 ani mai târziu am lăsat complet ideea. Și a apărut legea. Da. Deci trebuie pur și simplu să începi când ai ideea, când ai feeling. Dacă îți vine ideea în cap, indiferent că vreau să fiu mai sănătos, vreau să încep să fac ceva, vreau să încep un business, go ahead. Nu sta să-l gândești foarte mult, pentru că timpul este foarte prețios. Și momentul potrivit nu o să vină niciodată. Stăm și căutăm atâta momentul potrivit și momentul potrivit noi ni-l facem. Da. Sau supraestimăm ce putem să facem într-o săptămână și subestimăm ce putem să facem într-un an și atunci avem tendința de a face planuri mici sau a ne micșora viziunea, când de fapt viziunea nu trebuie să fie mică, pașii trebuie să fie mici. Da, fix asta vroiam să zic, că trebuie poate să avem un time management mult mai bun, să-i zicem așa,
Nu zice nimeni că ideea pe care o ai tu nu e realistă. Ideea pe care o ai tu trebuie împărțită în așa fel încât pașii să fie făcuți într-un timp realist. Da. Atât. Și nimic mai mult. Nu trebuie să-ți diminuezi ideea sau să ți-o micșorezi sau să o schimbi doar pentru că tu sau alții, și sincer să fiu de cele mai multe ori alții, vin și zic e imposibil, nu e realist. Și aici avem tendința de a căuta confirmări, pentru că mare parte dintre noi suntem people pleasers, hai să avem o comunitate și ceea ce e important e nu trebuie să respingi părerile altora, că sunt importante, trebuie să știi în lumea în care trăiești. Doar să îți pese de acele păreri destul de mult cât să înveți din ele, dar nu atât de mult cât să te simți sub presiune sau controlat de ele. Uite, aici mi-am adus aminte de o chestie. Mama a zis la un moment dat o vorbă, nu neapărat legată de asta, dar cu mine cu asta, că așa a rămas în capul meu. A zis, și dacă vreți să nu iasă niciodată nimic, mai faceți și un comitet. Este Corect. fix același lucru. Corect. Cere cât mai multe păreri și o să vezi că nu o să mai faci nimic după. Da, așa e. Și pur și simplu trebuie să trebuie. Am zis trebuie. Nu, asta era ideea. Ceea ce voiam să zic. Alegem să facem primul pas. Și atât, pentru că asta am vrut să o leg și de lucru de manifestare de mai devreme. Ce am spus eu cu manifestarea este că manifestarea e ca un talent. Știi? E replica aia că work beats talent if talent doesn't work. E același lucru. Adică trebuie să începi munca, nu te baza pe nimic din ce ai. Pentru că munca pe care o faci tu e ca și cum zici ce e în mână nu-i minciună. Pentru că te simți pregătit. Și important e de fapt să fii pregătit când ți se oferă locul la masă, când ți se deschide ușa undeva. Pentru că dacă nu ești pregătit, nu o să poți să știi măcar că oportunitatea ta e acolo. Pentru că tu n-ai fost antrenat să vezi. Asta e pregătirea de fapt. Sunt deschis și conștient că orice poate să se miște în jurul meu în momentul de față. Și uite, aici mi se pare, apropo că ai făcut comparația cu masa, mi se pare că dacă ești destul de pregătit, poți să-ți faci și singur loc la masă. Și e, de fapt, idealul. Da. Ce mai zis tu și m-a dus cu gândul la o replică, e Tolstoiski a zis la un moment dat că 100 de oameni ar putea să-și dea viața pentru adevăr, dar nici măcar 10 din ei nu ar fi dispuși să învețe 5 ani ca să afle adevărul ăla singuri. Și este legat tot de disciplină și tot de faptul că nu o să poți să faci ceva fără să fii disciplinat. Și aici nu mă refer la a face ceva orice. Mă refer la a vrea să faci ceva în excelență. Mă refer la faptul că trebuie să fii obsedat de-a dreptul de ceea ce vrei să faci. Trebuie să fii obsedat de visul tău și să crezi atât de tare în el și să ai disciplina necesară de a-l pune în practică. Da, ceea ce noi numim în ziua de astăzi a nu fi realiști. Da, ceea ce... Uite, observi că oamenii care sunt într-adevăr disciplinați și aud nu ești realist în ceea ce faci. Nu sunt afectați. 1, nu sunt afectați. 2, sunt oamenii ăia pe care o să-i vezi că în anumite cercuri de prieteni refuză să iasă vineri seară pentru că sâmbătă au altceva mai bun de făcut. Refuză să stea noaptea târziu în cluburi pentru că ei a doua zi dimineață trebuie să fie la sală. Da. Sunt oamenii pe care îi blamăm, noi ca și societate, de ce nu ești fan? Și după îi admirăm când vedem rezultatele. Da. Și nu ne dăm seama că munca aia lor din spate, sacrificiul pe care ei l-au făcut, i-a adus în punctul în care sunt acum. De asta e doar pentru că majoritatea oamenilor nu sunt dispuși să facă sacrificiile respective. Da. Și pentru că avem gândirea că ne distrăm în prima parte a vieții, ca după să vine de la 30 de ani încolo perioada în care trebuie să muncești și trebuie să tragi și trebuie să fii serios, când nu realizăm că de fapt perioada de la 20 până la 30 de ani e perioada în care tu îți pregătești restul vieții. Efectiv. Nu o să apuci să muncești când ești obosit deja, când corpul tău este privat, nu deprimat. Și deprimat. Pas fi ești deprimat, da. De vitamine, de energie vitală,
de orice nu e dat în perioada aia. Da, Distracția este pentru că te distrage. Mi se pare că asta e diferența de mentalitate, în fix ce am zis amândouă mai devreme. Nu trebuie să stau să mă distrez la vârsta asta atât de mult. Nu trebuie să stau doar să mă distrez la vârsta asta. Pentru că dacă tu termini, hai să o luăm altfel. Dacă tu termini perioada de 25 până în 30 de ani, să zicem, da? Da. În care zici, ok, gata, acum nu mă mai distrez, încep să muncesc. Ok. Și ne apucăm de muncă și o să vrem și o familie și ce prioritizăm. Da, dacă începeam acum 10 ani, poate era mai bine, poate mi era mai ușor acum, poate puteam să am alte activități la 40 de ani. Da. Poate la 40 de ani puteam să încep să mă distrez din nou. Da. Deci concluzia este doar aveți viziuni mari, planuri nerealiste, dar faceți pași spre planurile alea nerealiste cu toată încrederea pe care o aveți. Da. Eu efectiv susțin toate planurile nerealiste. Și eu. De fiecare dată când... dar asta vine la mine și dintr-un răspuns traumatic, să zic așa, pentru că de fiecare dată când vorbeam cu oamenii până pe la 20-21 de ani, mi se râdea în față. Efectiv, mi s-a râs în față de câteva ori și mi s-a zis dar ceva care este făcubil, nu-i? Și a trebuit să învăț să mențin entuziasmul prin toate reacțiile respective, inclusiv de la ei mei. Inclusiv de la ei mei. Pentru că am avut senzația uneori că lumea așteaptă să calc strâmb ca să pot în sfârșit să-mi revin și să am plan realist. Și încă nu gândesc realist. Și nu-mi doresc, nu este deloc pe lista dorințelor mele să fiu o persoană realistă. Dacă stăteam să întrebăm oamenii ce e realist, nu aveam mașini, nu aveam internet, nu aveam aeronave până acum. Da, așa e. Așa e. Dar cum era aia cu oamenii nebuni sunt genii? Dar Da. catalogăm nebun doar pentru că noi nu putem să înțelegem viziunea lor. Este fix același lucru. Dați-vă timp și spațiu să gândiți. Da. Și să gândiți outside the box. Pentru că ce e drept realist e ce există deja. Faptul că ceva nu e realist nu înseamnă că nu e posibil. Înseamnă doar că poate cineva n-a făcut încă. Da. Da. Și prin asta vreau să vă mulțumesc că ne-ați ascultat și episodul de astăzi. Spuneți-ne în comentarii ce vă blochează în momentul de față sau cum vă gestionați voi procesul, cum sunteți disciplinați. V-am lăsat și câteva unelte mici în descriere, poate vă ajută să vă disciplinați sau să vă ușurați procesul de a ajunge la viziunea voastră, de a vă menține motivația și vă așteptăm săptămâna viitoare cu un nou episod. Dacă ai ajuns până aici, o să credem că ți-a plăcut discuția de azi, așa că abonează-te pentru a nu pierde niciun episod și nu uita să trimiți podcastul unui prieten care e în aceeași călătorie cu tine. Timpul este limitat, așa că dacă ți se pare că am omis perspective importante, doar lasă-ne un comentariu sau un mesaj pe pagina Decode Yourself Podcast și hai să-l discutăm! Alăturați-vă din nou lunea viitoare pentru o nouă provocare. Până atunci, adresați-vă emoțiile și trăiți cu intenție. Cu intenție!